Iată să ne gândim cu expoziție Adrian-Popean. Nu l-am cunoscut pe Adrian ca fiu al ilustrului său tatăl. Mi l-a prezentat Oana Bradiloveanu și Dorin Roșcar-Tănescu într-o întâlnire foarte specială. L-a trăit un artist mai degrabă solitar. El mi-a zis să nu-l descriem, să nu-l lăudăm. Noi nu suntem de acord, ne-a da. Exact. Un artist mai degrabă solitar, un tip care nu pare aparținător unui curent anume al ultimilor 20 de ani. Și în această boscală ne-a spus că de fapt astăzi aici se întâmplă prima lui expoziție personală. Să ne-a îngăduit să-l însoțim pe parcursul acestui an, pentru că am avut prilejul împreună cu Oana să-l cunoaștem în atelier, să ne întâlnim cu el, să ne facem diverse planuri. Am cunoscut omul, am cunoscut el, este de părere că odată eliberată din mâinile artistului, opera rămâne singură și se întrupează în imaginarul și în emoția dumneavoastră. Expoziția. La început a fost androginul. Zeii l-au despărțit în două, în bărbați și femei. Îngerii masculini și îngerii feminini zboară către cer. Mai nu că se apropie prea mult de soare, aripile încep să apă și se transformă în îngeri căzuți. Ultima piesă este pasărea care dansează de pe zidul din dreapta și țipă următoarea expoziție.